tu joc? Până și bunica mea n-ar fi băcat pe ăla. Și ea are 400 de ani. Hei, am doar 392 de ani. Ia stai jos, bunicu, a? Bravo! Dacă Rushing Ogre îl blochează pe left wing, obține 6 lovituri libere și... Bine! Wow! Îi se întâmplă cuiva să fie lovit de vreo chestie din asta? Hai, puștiu, jocul este despre spiritul de echipă și fair play, nu despre violență și... Dă-i! Dă-i! Ia de aici! Ia! Spiritele sunt cise, vezi? Cine câștigă meciul ăsta se califică în divizia greilor, cea mai tare ligă din toate campionatele. Ai grijă de bați, bunico! Și a fost doar prima repriză. Câte reprize are jocul ăsta? Păi să vedem, jucăm după regulile de iarnă, deci doar 17. Poți să crezi asta prelungire quadruplă? Asta e istorie, puștiu. Poate se termină egal. Amator. Domnule Long! Profesoriaș! Nein! Răspunsul corect este cică. Domnule Long, vineri e testul care, după cum știi, contează jumătate din media dumitale. Deci, dacă nu te motivizezi, vei deosebită plăcere să mă revezi pe mine, profesor Rod, la vară, în bermude și papuci. Adică? Corigența! Oh, mai! E cool, fierbinte ca soarele, tinerel și iute alesul e, nu ne lăudăm. El e dragon american și inamici el va opri cu a lui putere. Este dragon, coada lui sau focul lui tăcere, un fir încins. Dragon american, dragon american. El e dragon american. Liber cu dragon! Se antrenează un pic, maestrul e bunic. Destinul său ce poate fi? E timpul moștenirii pentru el. Dragon american. De la J până la A, până la K și la E. Eu sunt tatăl dragonilor din New York City. Ați priceput? Jake, înapoi la treabă! Oh, mai! Dragonul American, episodul